Bună, eu sunt Ralu, bine ai venit pe rețete ușoare. Astăzi am pentru voi foi pentru prăjituri cu nucă și nes. Sunt delicioase și se prepară foarte ușor. Aveți rețeta scrisă. Primul pas, într-un bol vom avea 10 albușuri și le batem până când își dublează volumul și devin o spumă lucioasă. O lăsăm deoparte, separat 10 gălbenușuri în care adăugăm nesul, zahărul și esența de vanilie. Mixăm bine această compoziție, iar apoi, următorul pas, vom îngloba gălbenușurile și ușurile, amestecând cu o spatulă de jos în sus. Dacă nu ești abonat la canalul Rețete Ușoare, intră chiar acum și abonează-te. Nu uita să-mi lași un like pentru acest video. Următorul pas, voi adăuga treptat 200 de grame de nucă măcinată și 50 de grame de amidon de porumb. Dacă nu aveți amidon de porumb, puteți să înlocuiți cu 50 de grame de făină. Amestecăm foarte bine compoziția, iar în același timp vom preîncălzi cuptorul la 180 de grade. Pregătește tava cuptorului, întoarsă invers, așează o hârtie de copt și întinde o foaie subțire din aluatul cu nucă și nes. Din acest aluat vor ieși 4 foi. Am întins foarte bine pe toată suprafața, mă ajut și cu o spatulă și voi pune această foaie la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. Voi lăsa să coacă fiecare foaie aproximativ 9 minute, dar depinde de fiecare cuptor. Foile se coc destul de repede, așa că stați cu ochii pe cuptor și atunci când foaia schimbă culoarea și se rumenește, este gata. Așa arată foile mele cu nucă și nes, sunt aromate și delicioase, le puteți folosi la prăjituri cu cremă de cafea sau cremă de ciocolată. Nu uita să-mi lași un like la acest video. Pe curând, pa, pa!